Vă invit să deschideți Scripturile la prima Evanghelie a cărții Noului Testament, în capitolul 16, din nou același text pe care l-am studiat ieri, versetele 24 și 25, chiar și astăzi de dimineață, Evanghelia după Matei, capitolul 16, versetele 24 și 25. Vă invit cu toată deschiderea să ne apropiem împreună de cuvântul Domnului și fie ca Dumnezeu să ne vorbească din nou în seara aceasta. Amin. Atunci Iisus a zis ucenicilor săi: dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Pentru că oricine va vrea să scape viața, o va pierde. Dar oricine își va pierde viața pentru mine, o va câștiga, zice Domnul Iisus. Amin. Vă invit să ne rugăm. Tată, stăm înaintea Ta din nou în seara aceasta și nu dorim altceva decât să Te vedem pe Tine. Nu dorim altceva decât să-Ți auzim vocea. Nu dorim altceva decât să ne schimbi prin cuvântul Tău, în așa fel încât să putem să ne luăm crucea în fiecare zi și să mergem după Tine până la capăt. Ne uităm nu la ce pierdem, ne uităm la ce câștigăm. Ceea ce câștigăm este net superior cu ceea ce pierdem. Nici nu se poate compara. De aceea vrem să vedem în felul acesta umblarea cu Tine ca un mare câștig. Te rog, vorbește-ne și binecuvintează-l pe fratele Michael, folosește-l, iar nouă dă-ne inimi deschise. Nu ne lăsa să fim împotrivitori cuvântului Tău, chiar dacă s-ar putea să nu ne placă în unele aspecte, fă-ne să-l primim din inimă, pentru ca să fim schimbați și Tu să primești gloria de care ești vrednic, acum și în veci de veci. Amin. Before I begin tonight, I want to extend my deepest gratitude Înainte să încep în această seară, aș dori mai întâi să îmi exprim mulțumirea profundă. On behalf of Brother Allen and myself, we want to thank you for your hospitality once again. În numele fratelui Alin și al meu, vă mulțumesc încă o dată pentru ospitalitate. Over almost 2 years now, you have made me feel at home. De 2 ani mă faceți să mă simt ca acasă. It's amazing to me. E un lucru extraordinar pentru mine. I don't understand most of what you say, Pentru că eu nu înțeleg cea mai mare parte din ceea ce spuneți când vorbiți românește. and yet I feel at home. Și totuși mă simt acasă, ca acasă. This is the work of the Lord. Aceasta este lucrarea Domnului. I think I've told you this before, let me repeat it. Cred că v-am mai spus lucrul acesta și dați-mi voie să repet. You are regularly in my prayers. Sunteți în mod permanent în rugăciunile mele. I long to see God take you and use you in extraordinary ways. Și îmi doresc așa de mult ca Dumnezeu să vă folosească într-un fel extraordinar. But you've got to believe that for that to happen. Dar trebuie să credeți lucrul acesta mai întâi pentru ca lucrul acesta să se întâmple. Without faith, it's impossible to please Him. Pentru că fără credință este imposibil să îi fim plăcuți lui Dumnezeu. But if we trust Him, He's pleased and He will work. Dar dacă ne încredem în El, dacă avem credință în El, El este mulțumit de noi și El va lucra. Tonight I want to speak on the theme, how does a disciple follow? În această seară aș dori să vă vorbesc pe tema cum urmează un ucenic. How are you to follow your master? Cum trebuie dumneavoastră să vă urmați stăpânul? You can't see Him with your eyes. Pentru că nu puteți să-L vedeți cu ochii dumneavoastră You fizici, can't hear Him with your ears. nu puteți să-L auziți cu urechile, How then are you to follow Him? atunci oare cum trebuie să-L urmați? How do you obey the command, follow me? Cum respectați porunca, împliniți porunca care spune urmează-mă?
If I told Brother Claudia, come, follow me, and I walk off and leave, Dacă i-a spune fratelui Claudiu, urmează-mă și aș pleca de aici, he can see me and he can follow. el mă poate vedea și mă poate urmări, mă poate urma. But we do not have that luxury with our Lord. Dar noi nu putem face același lucru cu Domnul nostru. This is an extremely important question. Și întrebarea aceasta este o întrebare extrem de importantă. Your joy depends upon you knowing Him and following Him. Bucuria dumneavoastră depinde de felul în care dumneavoastră îl cunoașteți și îl urmați. Nothing brings more displeasure to a disciple than to miss the presence of his Lord. Și nimic nu aduce o mai mare neplăcere ucenicului decât de a pierde, de a nu beneficia de prezența Domnului său. How many of you feel that most of the time you're walking with God by the method of guessing? Câți dintre dumneavoastră credeți că câteodată îl urmați pe Domnul folosind metoda ghicirii? You feel like you're guessing more than walking by faith. Nu decât să mergeți prin credință, mai degrabă se pare că ghiciți. I think this might be the will of the Lord. Cred că asta ar fi voia Domnului. I hope this is going to be in God's will. Presupun că lucrul acesta este după voia lui Dumnezeu. I do not believe that's what the Lord intends for us. Dar nu cred că Dumnezeu a intenționat pentru noi să umblăm în felul acesta. This weekend I've given you the first two conditions and characteristics of a disciple. Și în weekendul acesta v-am dat primele două condiții, primele două caracteristici ale unui ucenic. They are self-denial and cross-bearing. Și acestea sunt a te lepăda de tine însuți și a-ți purta crucea. If you're to follow Jesus, you must deny yourself the right to trust in you. Dacă te încrezi în Domnul Iisus Hristos, atunci trebuie să te lepezi de încrederea în tine însuți. You cannot determine your course. Nu poți ca tu să fii acela care determină cursul vieții tale. You belong to Him, you're not your own. Îi aparții Lui, nu-ți mai aparții ție. And so, secondly, you have to pick up a cross, Și în al doilea rând, trebuie să-ți iei crucea. which means you have to be willing to suffer for the Lord. Asta înseamnă că trebuie să fii dispus să suferi pentru Domnul. And suffer you will. Și vei suferi. In essence, to bear your cross means În esență, a-ți purta crucea înseamnă to deny yourself the right to be right. să îți tăgăduiești, să-ți negi dreptul de a avea dreptate. Now, for a few moments this evening, I want to share with you Jesus' third condition and characteristic of a disciple. Și acum, în această seară, aș dori pentru câteva momente să vorbim despre a treia caracteristică a unui ucenic al Domnului. You see it there in verse 24. Și vedeți lucrul acesta în versetul 24. It is the third thing we find in the verse. Este al treilea lucru pe care îl vedem în versetul acesta. First, deny himself. Second, take up his cross. Întâi să se lepede de sine, să-și ia crucea, al And doilea, now, number 3, și acum numărul 3, and follow me. și să mă urmeze. That's it. Asta e tot. I can close my Bible. Now I can go home. Acum pot să închid Right? Biblia și mă pot duce acasă. But again, the question is, what does that mean? Dar din nou întrebarea se pune, oare ce înseamnă lucrul acesta? In essence, the word follow means În esență, cuvântul a urma înseamnă follow his leading and act accordingly. a urma călăuzirea lui, conducerea lui și a face exact ceea ce ți se cere. You act according to his example. Tu te comporți, acționezi în conformitate cu exemplul pe care ți-l dă el. We do not have time tonight to go through the entire life of Jesus Și nu avem timp în această seară să parcurgem toată viața Domnului Iisus and Hristos demonstrate all that he did. și apoi să demonstrăm fiecare lucru pe care l-a făcut. So, I want to narrow our focus to one thing tonight. Și așa că aș vrea ca să îngustez concentrarea noastră asupra unui singur lucru. I want to examine how Jesus made disciples. Aș vrea să examinăm lucrul acesta, oare cum a făcut Domnul Iisus Hristos ucenici? That's one of the things he did.
Asta este unul dintre lucrurile pe care El le-a făcut. Therefore, if I am to be his disciple, I must do what he did. De aceea, dacă eu vreau să fiu ucenicul Lui, trebuie să fac atunci ce a făcut El. And one of the things he did was make disciples. Și unul dintre lucrurile pe care le-a făcut a fost să facă ucenici. I could spend the next hour telling you it's your responsibility to follow Jesus. Aș putea să iau o oră din timpul acesta și să vă spun că este responsabilitatea dumneavoastră să-L urmați pe We Domnul Iisus all know Hristos. that. Noi toți știm lucrul acesta. And that would be approaching it from a more legalistic approach. Și aș putea să vorbesc despre lucrul acesta dintr-o perspectivă mai legalistă. I want to say to you tonight, if you're really his disciple, Dar vreau să vă spun în această seară, dacă ești cu adevărat ucenicul Lui, it isn't just your responsibility to follow him, a-L urma pe Iisus nu este doar o it responsabilitate, is your nature to follow him. ci propria dumneavoastră natură vă determină să-L urmați. I quoted a verse from memory this morning. Am citat un verset din memorie în această Let me dimineață recite it again. și aș dori să vi-l citez din nou. My sheep hear my voice, Oile mele ascultă glasul meu and they follow me. și ele mă urmează. It is in the nature of sheep to follow the shepherd. Face parte din natura oilor să-L urmeze pe păstor. In Israel, there are many caves. În Israel există foarte multe peșteri. It's a place where caves exist by the score, by many great numbers. Israelul este o țară în care sunt foarte, foarte multe peșteri. And it's quite fortunate because often a shepherd and his flock may be caught into a storm. Și lucrul acesta este un lucru benefic pentru ei, pentru că foarte adesea păstorii cu oile lor sunt prinși de o furtună And the cave offers refuge from the storm. și atunci ei își găsesc un refugiu în aceste peșteri. And what happens usually is several flocks and their shepherds gather in those caves together. Și de foarte multe ori, foarte mulți păstori cu turmele lor se adună și se adăpostesc într-una dintre aceste peșteri, toți împreună. The next morning, how does the shepherd distinguish his sheep from the others? După ce trece furtuna, în dimineața următoare, cum își deosebește păstorul oile de celelalte? He doesn't look for peculiar marks or brandings. Și oile acestea nu sunt însemnate, No, he simply goes out from the cave and begins to call his sheep. pur și simplu fiecare păstor iese din peștera aceasta și își cheamă oile să And vină după el. only his flock responds. Și foarte I've interesant, watched this. I've seen it. și am văzut lucrul acesta cu ochii mei, foarte interesant, numai oile păstorului respectiv îl urmează. It really is amazing to watch. Ceva extraordinar, nu? There's something about the nature of a sheep that just wants to follow. E ceva în natura, în firea oilor, că ele își urmează păstorul. I've even seen this happen. Și vreau să vă mai spun că am văzut încă un lucru foarte interesant. Take a very long pole. Dacă iei o prăjină foarte lungă The shepherd will leap over the pole. și dacă păstorul sare peste prăjina aceasta, And here come the sheep, one after another, leaping over that pole. oile, una după alta, sar peste obstacolul acela, peste They won't go prăjina aceea. around. Oile fac exact ce face Then- păstorul. Nu merg în jur, nu Remove the înconjoară. pole. Apoi, haideți să încercăm să eliminăm prăjina aceasta And the rest of the sheep leap as if the pole's still there. și restul oilor sar ca și cum obstacolul acela ar fi încă acolo. That's how instinctive following is to a sheep. Asta face parte din instinctul oilor. Is it instinctive to you to follow your Lord Jesus Christ? Aveți și dumneavoastră instinctul acesta de a-L urma pe Domnul Iisus Hristos? Come on. Be honest. Haideți să fim serioși cu noi înșine. Is it your greatest delight to see where he is and join him? Este oare cea mai mare bucurie a dumneavoastră ca să vedeți unde este El și să doriți să vă alăturați Lui? So often we're worried about what is the will of God for my life. De foarte multe ori ne punem întrebarea, oare care este voia No. Domnului pentru viața mea? You're getting it backwards.
Nu, ați înțeles greșit, ați înțeles invers. Just find out where Jesus is and be close to him and you'll always be in the right place. Încercați doar să vedeți unde este Domnul Iisus Hristos și apropiați-vă de El și veți fi întotdeauna la locul potrivit. In other words, it's not so important what you're doing and where your location is. Cu alte cuvinte, nu este important ceea ce faceți și unde este locul în care vă aflați. The key to discipleship is loving the master. Cheia uceniciei este să vă iubiți stăpânul Wanting to be near him. și să doriți să fiți lângă el. And when the heart instinctively longs to be with him, you will be with him. Și când inima dumneavoastră tânjește ca să fie cu el, veți fi instantaneu cu el. There is no magic formula to this. Nu există o formulă magică, It's a relationship of love. ci este o relație de dragoste. Now, in this text, Jesus was teaching his disciples how to be a disciple. Acum, în textul acesta, Domnul Iisus Hristos își învață ucenicii cum să fie ucenici. But he was also teaching them how to make future disciples. Dar, în același timp, îi învață și cum să facă ucenici. Because one day these disciples would be disciple makers. Pentru că într-o zi ucenicii aceștia vor fi ei înșiși făcători de ucenici. Now I want you to see something. Și aș dori să observați ceva. What Jesus was teaching those 12 men, he was practicing also. Ceea ce Domnul Iisus Hristos îi învăța pe acești 12, El practica lucrurile acestea. I think that's the reason that we find in our text for Jesus to even discuss this. Și de aceea Domnul Iisus Hristos, acesta este motivul pentru care Domnul Iisus Hristos discută aceste lucruri în textul acesta. We go back again to yesterday for those of you that were here. Pentru aceia care ați fost aici, haideți să mergem înapoi, să ne gândim la ce s-a întâmplat ieri. In verse 22, Peter says, Jesus, you quit talking about dying. În versetul 22, Petru îl mustră pe Domnul Iisus Hristos și îi spune: Doamne, să nu mai vorbești despre moartea ta. He rebukes the Lord thinking Jesus has a martyr's complex. Încearcă să-l critique pe Domnul Iisus Hristos, crezând că Domnul Iisus Hristos are complexul martirului. What is our Lord's answer to Peter? Care este răspunsul Domnului? That it was necessary for him to die. Că este necesar ca el să moară. In other words, it was required of Jesus to deny himself and pick up his cross. Cu alte cuvinte, una dintre cerințele pe care Domnul Iisus Hristos trebuia să le împlinească era ca să se lepede de sine însuși și să-și ia crucea. He's not telling them something that he's not doing himself. Vedeți, Domnul Iisus Hristos nu le cere lor să facă ceva ceea ce mai întâi El nu a făcut. If you're to follow Christ, you have to do what he does. Dacă vreți să-L urmați pe Hristos, trebuie să faceți ceea ce face El. He picked up his cross, El și-a luat he crucea, denied himself, and he followed where God led him. s-a lepădat de sine însuși și a urmat calea pe care Dumnezeu i-a trasat-o. So here's the point. Everything Jesus required of his disciples, he was practicing. Deci, primul punct, toate lucrurile pe care Domnul Iisus Hristos le-a cerut ucenicilor, le-a făcut El mai întâi. Which leads me to this conclusion. Și asta mă duce la următoarea concluzie. What he was requiring, he was doing. Ceea ce cere, El face. He made disciples by displaying, not just teaching. El și-a făcut ucenici nu doar prin învățătură, ci prin arătare, prin manifestare. Exemplu. If you go to the very first chapter of Acts, dacă mergeți la primul capitol din Faptele Apostolilor, and in the very first verse, și în primul verset, listen to how Luke begins this book. Uitați-vă cum începe Luca această carte. Acts chapter 1, verse 1. Fapte 1, versetul 1. The former treatise have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and to teach. Teofile, în cea dintâi carte a mea am vorbit despre tot ceea ce a început Iisus să facă și să învețe. Which comes first, to do or to teach?
Ce vine mai întâi? Să faci sau să înveți? That's not an accident, friends. Vedeți, lucrul acesta nu apare aici accidental sau la întâmplare. Jesus did it before he ever taught it. Domnul Iisus Hristos a făcut lucrurile acestea înainte ca să învețe pe alții despre ele. Which means, Ceea ce înseamnă if you're going to follow Jesus, că dacă vrei să-L urmezi pe Iisus Hristos, eventually you're going to have to model before someone else how to live the Christian life. la un moment dat va trebui ca tu să fii un model de trăire a vieții creștine pentru altcineva. This is discipleship, sooner or later. Asta înseamnă să faci ucenici. Asta este You're ucenicizarea. going to show by demonstration what it means to be a disciple. Trebuie să demonstrezi mai întâi ce înseamnă să fii ucenic. Now, I've got to make this drastically harsh statement. I just have to do it. Și trebuie acum să fac o afirmație care e destul de drastică, destul de dură. You cannot be a disciple of Jesus Christ if there is no desire to disciple someone else. Nu poți să fii un ucenic al Domnului Iisus Hristos dacă mai întâi în tine nu există dorința să faci ucenici. I didn't say you're scared to death to do it, but there's a desire to do it. N-am zis că e adevărat, s-ar putea să-ți fie frică să faci lucrul acesta, dar trebuie să existe o dorință în tine de a face lucrul acesta. It's instinctive to follow. Este instinctiv, nu? Instinctual să urmezi. It's in your nature to want to follow Jesus because of the new birth. Este în natura ta, datorită nașterii din nou, ca să faci lucrul acesta, să-L urmezi pe Iisus. Your love for Christ beckons, calls for you to show Christ to others. Și dragostea ta față de Hristos te împinge să îl arăți pe Hristos altora. And if that's not true about you, then it is also not true that you are a Christian. Și dacă lucrul acesta nu este adevărat despre tine, atunci totodată este adevărat faptul că nu ești creștin. Let me let everyone off the hook who's really a Christian. Acum aș dori să vă ajut pe cei care sunteți creștini, Most of us don't know how to do that. pentru că majoritatea dintre noi nu știm that's cum the să problem. facem lucrul acesta și asta este o problemă. I shared yesterday that here I was, trained in Bible college, had seminary training, Ieri vă spuneam că am fost la seminar, am făcut un colegiu biblic and I didn't even know how to make a disciple. și eu nu știam cum să fac ucenici. Nobody ever taught me, Nimeni nu m-a învățat cum să fac ucenici. and I just assumed what I had watched from others. Și m-am gândit că ar trebui să fac și eu ce am văzut la If alții. you want to make disciples, go get you a Bible study guide somewhere. Dacă vrei să faci ucenici, du-te și pune mâna pe un studiu biblic, Get a few people together and sit down around a table with the Bible open and let's just teach. adună-i în jurul mesei, hai să deschidem Biblia și o să încep să-i învăț. Well, certainly that's involved, E adevărat, acesta este o parte, but that's a small part. dar este o parte mică. I discovered that was a small part of Jesus's method of discipleship. Am descoperit că aceasta este doar o părticică din metoda de ucenicizare a Domnului How Isus. then did he do it? Atunci, cum a ucenicizat Domnul Isus Hristos? And as I shared yesterday with those who were here, Și ieri v-am împărtășit celor care ați fost aici. I spent literally months weeping over Matthew, Mark, Luke, and John. Am petrecut luni plângând asupra evangheliilor Matei, Marcu, Luca și I had Ioan. become so broken that I was a failure at obeying Jesus and his great commission to make disciples. Am realizat că am eșuat în a face ucenici și în a urma pe Domnul Isus Hristos. I don't know how many times I read the Gospels through over and over before it started to come to me. Nu știu de câte ori am citit evangheliile din nou și din nou și din nou până când am început să înțeleg. What I want to now share is what I learned watching Jesus in these four Gospels. Și ceea ce vreau să împărtășesc cu dumneavoastră este ceea ce am văzut atunci când l-am urmărit pe Domnul Isus Hristos în Evanghelii. How do you disciple others? Cum îi ucenicizezi pe alții? Real simple. Foarte simplu. You invest your life in someone else.
îți investești viața într-o altă persoană. Period. That's it. You just invest yourself. Punct și simplu, investește-te pe tine însuți. This is what Jesus did. Asta este ceea ce a făcut Domnul Iisus Hristos. He brought those 12 men close to him and he invested himself in them. El s-a apropiat de cei 12, i-a apropiat de el însuși și a început să investească, să se investească pe el însuși în ei. And the question comes tonight, but that doesn't help me. I don't know how to do that. Și probabil că mă veți întreba în această seară, bine, dar eu nu știu cum să fac lucrul acesta. Well, the first thing you need to do Primul lucru pe care is trebuie you să-l need faci to erase from your brain the idea that evangelism and discipleship are two different things. este să ștergi din mintea ta ideea că evangelizarea și ucenicizarea sunt două lucruri This diferite. is part of our problem. Asta este o parte a problemei noastre. We think evangelism is reaching the sinner and bringing him to Christ. Noi credem că evangelizarea înseamnă să îi atingem pe cei păcătoși, să-i aducem la And Hristos once he or she is now a Christian, we start discipling them. și apoi după ce ei devin creștini, începem să-i ucenicizăm. I discovered that Jesus didn't have those categories. Am observat că Domnul Iisus Hristos nu avea aceste două categorii. Jesus even discipled lost people. Domnul Iisus Hristos i-a ucenicizat chiar și pe cei pierduți. Here's how he did it. Number one, Iată cum a făcut lucrul acesta, numărul 1. he looked for people who were interested in truth. El căuta oameni care erau interesați să afle adevărul. That's where he started. De acolo a început el. This is the very first principle of Jesus. Și ăsta este primul principiu al Domnului Iisus Hristos. I want you to turn in your Bibles to the Gospel of John, chapter 1. Deschideți Biblia la Evanghelia lui Ioan, la capitolul 1, And I want us to look at verses 35 through 39. și haideți să ne uităm de la versetele 35 până la 39. Jesus Iisus searched for people who were interested in truth. îi căuta pe oamenii aceia care erau interesați de adevăr. John chapter 1, beginning with verse 35. Ioan 1, începând cu versetul 35. Again, the next day, John, that is John the Baptist, stood with two of his disciples. A doua zi, Ioan Botezătorul stătea iarăși cu doi din ucenicii lui. And looking at Jesus as he walked, he said, "Behold, the Lamb of God." Și pe când privea pe Iisus umblând, a zis, iată mielul lui Dumnezeu. The two disciples heard him speak and they followed Jesus. Cei doi ucenici l-au auzit rostind aceste cuvinte și au mers după Iisus. Then Jesus turned and seeing them following, said to them, "What do you seek?" Iisus s-a întors și când i-a văzut că merg după el, le-a zis, ce căutați? They said to him, "Rabbi," which is to say, when translated, teacher, "where are you staying?" Ei au răspuns, rabi, care tălmăcit înseamnă învățătorule, unde locuiești? He said to them, "Come and see." Veniți să vedeți, le-a zis el. What's that mean? Ce înseamnă asta? He took him home with him, wherever home was. I-a luat cu el acasă. They came and saw where he was staying and remained with him that day. Now that was about the 10th hour. Veniți, s-au dus și au văzut unde locuia și în ziua aceea au rămas la el. Era cam pe la ceasul al 10-lea. Do you know who these two men were? Știți cine erau aceștia doi? Anybody? Let me hear you. Știe cineva? Who? A little louder, I can't hear you. Mai tare că n-aud. Andre. Andrew. Andrew? Andrei? Who's the second one? Not Peter. John. Ioan. Andrew and John. Andrei și Ioan. Now notice, before they're disciples of Christ, they are disciples of John the Baptist. Observați ceva interesant. Înainte să devină ucenicii lui Hristos, ei au fost ucenicii lui Ioan Botezătorul. What does that tell you about these two men? Ce vă spune lucrul acesta despre oamenii aceștia? They had already come to the realization of their need for repentance and being prepared for the coming Messiah. Oamenii aceștia erau conștienți de nevoia de a se pocăi și de a fi pregătiți pentru venirea lui Mesia. Which means they're very interested Înseamnă in că truth. oamenii aceștia, ucenicii aceștia erau foarte interesați de adevăr. They were hungry to learn about God and the kingdom.
erau flămânzi să cunoască mai multe despre Dumnezeu și despre împărăția lui Dumnezeu. And that's what we have to do. Și asta trebuie să facem și noi. You have to develop a radar, if you please. Trebuie radar. să dezvoltați în interiorul dumneavoastră un radar. Wherever you go, you think, who here is interested in truth? Astfel încât oriunde veți merge, radarul acesta să detecteze orice persoană care este interesată de adevăr. That doesn't mean they may agree with what you have to say, Asta nu înseamnă că aceștia vor fi de acord cu ceea ce le veți spune, but they're willing to hear you out and pursue more information. dar oamenii aceștia să dorească să asculte mesajul dumneavoastră și să caute mai multă informație, mai multă cunoștință. Which means you had better be the real thing, a real Christian. Asta înseamnă că mai întâi de toate trebuie să fiți cu adevărat un There's a lot of creștin. people professing to be Christians where you work, right? Un creștin autentic, pentru că presupun că la locul dumneavoastră de muncă există foarte mulți oameni care pretind But a fi everybody creștini, knows they're not real. dar toată lumea din jurul lor știe că nu sunt autentici. I've always said a true Christian will stick out. He can't help it. Întotdeauna am spus că un creștin adevărat va ieși în evidență. Nu are cum să nu iasă în evidență. Years ago, when I was seeing these things in the life of Christ, Cu mulți ani în urmă, în timp ce vedeam lucrurile acestea în viața lui Hristos, I began to pray, okay, Lord, I think I'm seeing what you did. I want you to help me find a disciple. am început să mă rog. Am spus, Doamne, cred acum că văd ceea ce vrei Tu ca eu să văd. Ajută-mă să găsesc un ucenic. And within, I think, 2 months, the Lord answered that prayer. Și în jur de 2 luni, Domnul a răspuns la rugăciunea aceasta. Here's how He answered it. Iată cum a răspuns la rugăciunea aceasta. I began to develop severe back pain. Am început să m-am îmbolnăvit de spate, avem dureri la And spate it got foarte mari worse and worse. și durerile erau din ce în ce mai I mari. could not sit down, lie down, or stand up and get any relief. Nu puteam să stau, nu puteam să mă culc sau să stau în picioare, să stau pe scaun. Orice aș fi făcut, experimentam durere. We had been taking our daughter to a chiropractor, so I called his office and made an appointment. Și am sunat la un chiropractor și m-am dus acolo, am făcut un appointment. And he said, you need to come and see me 3 times a week. Și omul acesta mi-a zis, trebuie să vii, să mă vezi de 3 ori pe săptămână. After several weeks of going 3 times every week, Și după câteva săptămâni în care am mers de 3 ori pe săptămână la doctorul acesta, he said to me, I treat a lot of pastors in this office. omul acesta mi-a zis, eu tratez foarte mulți păstori în biroul acesta, în cabinetul meu. But he said, there's something different about you. Dar tu ești deosebit. Would you go to lunch with me? I Vrei got să- some questions for you. Vrei să iei masa cu mine? Vreau să te invit la lunch. Vrei să... Am ceva întrebări pentru tine. He had seen other preachers and he didn't see anything different. Omul acesta a văzut alți păstori, alți predicatori, dar Now, n-a văzut please. nimic deosebit în ei. I'm not boasting in me. Nu încerc să mă laud acum. I'm just telling you, when you live after Christ, you are going to be radically different. Dar vreau să vă spun că atunci când încercați când aveți o relație cu Hristos, veți fi radical diferiți. So how do you find those who are interested? Cum îi găsesc pe aceia care sunt interesați? Principle number 2. Principiul numărul 2. Jesus told a parable. Domnul Iisus Hristos spune o pildă. A sower and a seed went out to sow. Un semănător a ieșit să semene And he sowed his seed on hard soil. și a semănat sămânța aceasta, sămânța a căzut pe un Sowed his pământ seed tare. on rocky soil. A semănat această sămânță și pe un teren stâncos. And then he sowed his soil on a seed on thorny soil. Apoi a semănat sămânța și pe un teren în care erau spini. And finally some seed on good ground.
Și în final, la urmă, a semănat sămânța într-un pământ. What is Jesus telling us in this parable? Ce ne spune Domnul Iisus Hristos în această Two pildă? things. Două lucruri. The seed is the word, right? În primul rând spune că sămânța este cuvântul And the sower is Jesus. și semănătorul este Iisus. He's the sower in this story. El este semănătorul în pilda aceasta. And he's telling you how he sowed his seed. Și ne spune nouă cum și-a semănat el sămânța. When I would read that parable years ago, I'd think to myself, what farmer would waste seed on soil he knows isn't going to grow anything? Cu ani în urmă, când citeam pilda aceasta, mă întrebam oare ce agricultor, fermier își seamănă sămânța într-un pământ care știe că nu este benefic. And Jesus is showing you his technique. Dar Domnul Iisus Hristos vă arată aici tehnica lui de a semăna. He sows the word indiscriminately. El seamănă cuvântul fără să discrimineze. He believes in the power of his word that even hard, rocky soil could produce. El crede în puterea cuvântului lui care poate face rod chiar și într-un pământ stâncos. Which means when you're going about your day, throw out the seed. Asta înseamnă că în timp ce vă trăiți viața pe pământul acesta, aruncați sămânța. Now, again, I feel for you listening right now. Să știți că știu ce este în inima dumneavoastră Some în of you are momentul getting acesta. nervous. Probabil că unii sunteți un pic emoționați, Anxious. neliniștiți, Because you say, I can't talk to people. pentru că vă gândiți, bine, dar nu știu I'm not a preacher. cum să vorbesc altora, nu sunt predicator. I get tongue-tied when I'm trying to tell them about Jesus. Când încerc să le vorbesc despre Domnul Iisus Hristos, parcă mi se blochează limba. I want you to look in your Bibles at Acts chapter 1, verse 8. Dar aș dori să deschideți Biblia dumneavoastră în Fapte la capitolul 1, versetul 8. Acts chapter 1, verse 8. Fapte 1 cu 8. Jesus tells us in this verse the content of the seed. Domnul Iisus Hristos în versetul acesta vorbește despre conținutul It is the word, of course, seminței. Este cuvântul lui Dumnezeu, bineînțeles, but it's a specific word. dar este un cuvânt specific. And ye shall receive power after the Holy Spirit has come upon you. Și voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. Now notice his words. Și observați cuvintele And lui. you shall be my witnesses. Și veți fi martori, voi veți fi martorii mei. Jerusalem, Judea, Samaria, and the uttermost parts of the earth. Ierusalim, în Iudeea, Da. în Samaria și până la marginile pământului. What is a witness? Ce este un martor? If you learn the gospel so well that you can articulate it, Dacă ai învățat Evanghelia așa de bine încât poți să o prezinți altuia, does that make you a witness? asta te face un martor? No. Nu. I think he's even surprised. No, that does not make you a witness. A witness is only somebody who has witnessed something. Nu. Pentru ca să fii martor, trebuie să fii martor la ceva, să observi ceva. If you get a subpoena to testify in court this coming week, Dacă primești o citație prin poștă ca să mergi la tribunal să depui mărturie, that means some lawyer thinks you saw or heard something that's relevant to his case. asta înseamnă că vreun avocat crede că tu ai auzit sau ai văzut ceva, un lucru care este relevant pentru cazul If you lui. did not experience it, you're not going to be called as a witness. Dacă nu ai experimentat, dacă nu ai văzut, nu ai auzit, nu vei fi chemat ca martor. So what is the content of our seed that we're sowing? Deci care este conținutul acestei semințe pe care noi o semănăm? And you say, well, it's got to be Jesus, right? Și o să spuneți, dar trebuie să fie Domnul Isus, nu-i așa? Right. It is. Cu siguranță, Domnul Isus. The Jesus you are experiencing. Dar trebuie să fie Isusul pe care îl experimentați voi. Now think with me. Acum gândește-te un pic. If you're not experiencing Christ on a regular basis, how can you be his witness? Dacă nu-L experimentezi pe Hristos în viața ta
zi de zi, cum poți fi martorul lui? You shall be, present tense, ongoing. Veți fi la timpul prezent, un prezent continuu, martori. Here's what I think that means. Iată ce cred că înseamnă lucrul acesta. It means telling people what Jesus is doing for you. Înseamnă să spui altora ceea ce Iisus Hristos face pentru tine. Let me give you an example. O să vă dau un exemplu. Some time back, Karen and I were needing Ceva timp în urmă, Karen, soția mea și cu mine aveam nevoie. we were needing God to come through for us financially. Aveam nevoie ca Dumnezeu să ne rezolve o problemă Now, we financiară. don't tell people our needs. Noi nu le spunem altora despre nevoile noastre We financiare. just pray. Ne rugăm doar. And we prayed, Și ne-am rugat and the next morning, the very next morning, și în dimineața următoare, as I awake, my first conscious thought was, după ce m-am trezit, primul meu gând conștient a fost: Lord, today I get to see you work. Doamne, astăzi te voi vedea la lucru. That was my first conscious thought with great joy. A fost primul meu gând și cu foarte mare bucurie. Within 2 hours, În 2 ore, în decurs de 2 ore, $3,000 came in. cineva mi-a trimis $3,000. We told nobody anything. Nu-i spusesem nimănui nimic, Nobody knew nimeni nu știa nimic, except God. doar Dumnezeu. Did I have a testimony that day? Am avut pentru ziua aceea o mărturie, am putut să depun mărturie pentru Hristos, My joy was so full in seeing God work. pentru că bucuria mea a fost așa de mare văzându-L pe Dumnezeu la lucru, I couldn't help but share. că n-am putut să îmi țin gura închisă. If you'd have crossed my path that day, you'd have heard something like this. Și dacă v-ați fi întâlnit cu mine în ziua aceea, ați fi auzit ceva de genul I got acesta. to tell you, Trebuie să spun ceva. we needed help and we prayed, and today God answered it miraculously. Am avut nevoie de ajutorul acesta financiar și astăzi Dumnezeu a răspuns într-un mod miraculos. And there was my seed. I didn't need to say anything else. Asta a fost sămânța mea. Nu mai trebuia să spun absolut nimic All I altceva. needed to do was testify, give witness to the activity of Jesus Christ. Tot ceea ce a trebuit să fac la momentul acela a fost să depun mărturie despre lucrarea Domnului Iisus Hristos. Let's go back to the physician, the chiropractor. Haideți să ne întoarcem acum la întâmplarea aceea cu doctorul For acela. those several weeks, 3 times a week, do you know what I was doing when I was in his office? 3 zile pe săptămână, în fiecare săptămână, câteva săptămâni la rând. Știți ce făceam când I eram was acolo? putting into practice what I thought the Lord had taught me. Eu puneam în practică ceea ce am crezut că Domnul m-a învățat. And I would just testify Eu depuneam mărturie to what was going on in Despre- my relationship with Christ. ceea ce se întâmpla în relația mea cu Hristos. And I would just watch him respond. Și mă uitam la el și vedeam cum răspunde, cum reacționează. I wanted to see, was he interested? Vreau să-i văd reacția, oare îl interesează? At first, I didn't recognize any interest. La început nu am observat vreun interes din partea lui, But with time, it began to become evident to me. dar în timp ce timpul trecea, interesul lui a devenit din ce în ce mai evident. We went out to lunch that day. În ziua aceea am luat masa împreună And after 2 hours with him, he said to me, he asked me, și după vreo 2 ore de discuții, omul acesta mi-a pus now this următoarea is întrebare. God. This is my testimony, okay? Și asta este mărturia mea. I'm being a witness to you. Astăzi eu sunt un martor know în what he fața asked dumneavoastră. Știți ce m-a At întrebat? the conclusion of our 2-hour meeting, La sfârșitul celor 2 ore, exact words. și citez Not cu making this exactitate. Nu inventez nimic. Would you disciple me? Vrei ca tu să fii învățătorul meu? Vrei să mă ucenicizezi? Now, I had discovered that he was going to a church somewhere else in town. Am descoperit că omul acesta mergea la biserică, la o altă biserică. You go ask one of your, there was a big church.
erau una dintre bisericile acestea foarte mari, 20 times, 30 times larger than this church. de 30 de ori mai mare decât biserica dumneavoastră. They had more pastors on staff that's in this room than right now. Aveau mai mulți păstori decât sunt oameni în audiență în seara I aceasta. said, go ask one of them. Și am zis, du-te și întreabă-l pe unul dintre ei. He said, I have, they're too busy. Și omul acesta mi-a răspuns, i-am întrebat, dar toți sunt foarte ocupați. And then the Lord reminded me of my request. You wanted a disciple? Here he is. Și atunci Domnul mi-a reamintit, nu ai cerut un ucenic? Ți l-am dat. Here's all you need to know in order to disciple somebody. Are you ready? Tot ce trebuie să știți pentru ca să puteți uceniciza pe cineva este, You don't need to memorize John 3:16, although that would be good. nu trebuie să memorați Ioan 3:16, deși ar fi bine să-l You don't memorați. need to memorize the table of the contents of the Bible, which books are in the Bible, but that would be good. Nu trebuie să memorați în ordine cărțile din Biblie, dar și ăsta este un lucru bun. You don't even need to have a working definition of the Trinity. Nu trebuie nici măcar să cunoașteți definiția Trinității. All you need to know in order to disciple someone else is Tot ceea ce trebuie să știți ca să puteți uceniciza pe cineva este to know a little bit more than they do. să știți un pic mai mult decât ei. That's it. Asta e tot. And if you know Jesus, you know a little bit more than they do. Și dacă îl cunoașteți pe Iisus Hristos, știți mai mult decât știu ei. Now let's go back to Andrew and John. Haideți să ne întoarcem acum la Andrei și la Ioan. In John chapter 1, Andrew goes back home and he talks to his brother whose name is Peter. În Ioan capitolul 1, Andrei se întoarce acasă și vorbește cu fratele lui, Petru. Peter, we found him. Petru l-am găsit. He who we've been waiting for is here. Come with me. I'll introduce you. Cel pe care îl așteptăm a venit, e aici. Haide cu mine, te voi face prezentările. And Andrew takes Peter back and introduces him to Jesus. Și Andrei îl ia pe Petru și îl duce la Domnul Iisus And you Hristos. remember the conversation. Și vă aduceți aminte de conversația pe care au avut-o. But I want you to turn to Luke chapter 5. Dar aș dori să deschideți la Luca în capitolul 5. Because John chapter 1 is not when Peter is converted. Pentru că Petru nu este convertit în Ioan capitolul 1. Even though Peter and Andrew start following Jesus for the next few weeks, Deși Petru cu fratele lui Andrei încep să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos pentru câteva săptămâni, they're there at the wedding of Cana when Jesus turns the water into wine. ei sunt acolo la nunta din Cana când Domnul Iisus Hristos transformă apa în vin, But Peter's not yet born again. dar Petru încă nu se naște din nou. Jesus is discipling this man and he's not even converted yet. Domnul Iisus Hristos îl ucenicizează pe Petru și totuși Petru nu este convertit. Luke chapter 5. Luca capitolul 5. Jesus gets into Peter's boat, tells him to launch out so he could teach the crowd. Domnul Iisus Hristos se urcă în barca lui Petru, îi spune lui Petru să depărteze barca de mal ca el să poată învăța mulțimile. After he finished speaking in verse 4, Și în versetul 4, după ce Domnul Iisus Hristos și-a terminat Luke 5, învățătura, verse 4. Luca 5, versetul 4, Jesus says to Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. Domnul Iisus Hristos îi spune lui Petru, depărtează barca, depărtează-o la adânc și aruncați-vă mrejele pentru pescuire. But Simon answered and said to him, Master, we've toiled all night and caught nothing. Dar Simon îi răspunde Domnului, învățătorule, toată noaptea ne-am trudit și n-am prins nimic. Nevertheless, at your word, I'll let down the net. Dar la cuvântul tău voi arunca mrejele. Do you know what Peter is saying respectfully to Jesus? Știți ce îi spune Petru Domnului Iisus Hristos cu foarte mult respect? Jesus, you're a carpenter by trade. I'm a fisherman by trade. Tu ești tâmplar, asta e meseria ta, eu sunt pescar, asta e meseria mea. You do not fish in the middle of the day. Și niciun pescar nu pescuiește în mijlocul zilei. They fish by nets. They would have to stand up. The sun's shadow would cause the fish to scatter.
Pentru că ei pescuiau folosind mreje și atunci umbra care era proiectată în apă de către soare, umbra lor era văzută de către pești și peștii se speriau. That's why they fished at night. De aceea ei pescuiau noaptea. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Dar, la cuvântul tău, voi arunca I'm not going to mrejele. argue with you, but I'm going to show you. Nu o să That's argumentez, what he's saying. nu o să te contrazic, dar o să-ți arăt că Sound familiar to anybody you know? metoda aceasta nu funcționează. Nu sună familiar ceea ce încerc să vă spun? And when they had done this, they caught a great number of fish and their net was breaking. Și după ce Petru a făcut ceea ce a spus Domnul Iisus Hristos, au Verse prins 8. o mulțime de pești și mreaja aproape că s-a rupt. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." Când a văzut Simon Petru lucrul acesta, s-a aruncat la genunchii lui Iisus și i-a zis: Doamne, pleacă de la mine că sunt un om păcătos. This was the day Peter saw his sinfulness. În ziua aceasta Petru și-a văzut păcătoșenia. Remember, Peter's a very religious man. Vă aduceți aminte, Petru este un om foarte religios. They've been disciples of John the Baptist. Petru a fost un ucenic al lui Ioan Botezătorul. But this day, Dar în ziua aceasta, it hit him like a ton of bricks. I'm lost. I'm a sinful man. I'm not worthy. în ziua aceasta el a realizat că este nevrednic. And what did Jesus say? Și ce îi spune Domnul Iisus Hristos? Follow me, and I'll make you fishers of men. Vino după mine și te voi face pescar de oameni. Jesus discipled men before they were ever converted. Vedeți, Domnul Iisus Hristos îl uceniciza pe Petru chiar înainte ca omul acesta să fie mântuit, să fie convertit. Because they were interested to know more. De ce? Pentru că oamenii aceștia erau You interesați să say, well, cunoască I'm mai not for sure mult. about that. O să-mi spuneți, Okay. nu sunt sigur de că ceea ce spui tu e corect. That's exactly what Jesus said to Peter is what he said to the young rich ruler, right? Asta este ce Domnul Iisus Hristos îi spune și tânărului bogat. The young rich ruler's not a Christian. We know that, right? Tânărul bogat nu este creștin, nu? Cred că suntem toți de He's acord. under conviction. He knows something's missing, Omul acesta știe că îi lipsește ceva, but he goes away sorrowfully because he had much wealth. dar omul acesta pleacă întristat pentru că avea multe avuții. And yet Jesus gives him the exact same commission that he gives Peter. He says to him, "Follow me." Și totuși Domnul Iisus Hristos îi spune și acestuia același lucru pe care i l-a spus lui Petru: vino după mine. You sow your seed indiscriminately and watch and see who shows interest. Semeni sămânța aceasta fără să discriminezi și observi și ești atent să vezi unde găsești interes. And when you find someone, now number 3, you invest yourself in them. Și când găsești pe cineva interesat, atunci ajungem la numărul 3, începi să te investești pe Here's tine how you însuți, do that. Open up your heart and let them in. să te investești pe tine însuți în ei. Give them your heart. Îți deschizi inima și le dăruiești inima ta. Discipleship is so much more informal than you think. Ucenicizarea este un lucru mult mai informal decât crezi. Number 2, Numărul 2. you give yourself to your disciple by spending time with them other than just Bible study. Te dăruiești ucenicului tău petrecând timp cu el, mai mult decât doar studiu biblic. They've got to see how you live. Ucenicul trebuie să te vadă cum trăiești. They need to see you react in different situations. Ucenicul trebuie să te vadă cum reacționezi în situații They diferite. need to see how you treat your wife, how you treat your children. El vrea să te vadă cum îți tratezi soția, cum îți tratezi copiii. Discipleship is a way of life. Ucenicizarea este un mod de viață. Number 3, Numărul you 3. invest in someone Investești în cineva by letting them see your failures. atunci când îi lași să-ți vadă eșecurile. That's the tough one. Asta e un pic mai greu, nu? We don't want people to see our flaws
Pentru că nu vrem ca oamenii să vadă eșecurile But if you're going to noastre. disciple someone, they have to see that. Dar dacă vrei să ucenicizezi pe cineva, trebuie... Jesus, he didn't have any flaws. În cazul Domnului Iisus But we're Hristos, not Jesus. El nu a avut niciun eșec, dar noi nu suntem Domnul Iisus. But for you, it's important not to hide your faults. Dar pentru noi este important să nu ne ascundem greșelile. Why? De ce? Because they need to see how you deal with your own sins. Pentru că ucenicii dumneavoastră trebuie să vadă cum dumneavoastră vă ocupați de păcatele dumneavoastră. They need to see what genuine repentance looks like. Ei trebuie să vadă ce înseamnă pocăința adevărată. Any dads here who's really blown it with their kids and had to go to them and say, "Kids, I'm sorry, Daddy messed up." Sunt tați aici care au eșuat cu copiii lor și au trebuit să meargă la aceștia și să-și ceară iertare. Why is that important? De ce e important lucrul acesta? Two reasons. Pentru două motive. They need to see that you're accountable to your heavenly Father. Pentru că ei trebuie să vadă că voi sunteți responsabili în fața Tatălui vostru care este în ceruri. But secondly, they need to see that the gospel works. Și în al doilea rând, ei trebuie să vadă că Evanghelia este eficientă, funcționează. They need to see that mom, dad's only hope is in the gospel. Ei trebuie să vadă că singura noastră speranță este în Evanghelie And that Christ paid it all, even that sin. și că Domnul Iisus Hristos a plătit pentru tot, chiar și pentru păcatul acela. Let them see that there can be genuine remorse for sin without condemnation for sin. Lăsați-i să vadă că poate exista remușcare și părere de rău pentru păcat, fără să existe condamnare pentru păcat. I can't tell you how many hours I would spend with that young man, and then 3.5 months later, his brother-in-law got saved. După 3 luni jumate, timp în care am petrecut foarte mult cu omul acesta, cumnatul lui s-a pocăit. We were together a lot of the time. Am petrecut foarte mult timp împreună cu Sometimes we el. just get away, the three of us, for a weekend. Câteodată noi trei plecam singuri pentru un weekend. Just go places and do things together. Făceam lucruri împreună, vizitam locuri. There were structured times of teaching, yes. Da, existau și momente în care îi învățam din Biblie, But a lot of times we weren't around a table with an open Bible. dar de foarte multe ori stăteam la masă fără ca să avem Biblia deschisă. I think this is one of the things Jesus means when he says you've got to be willing to lose your life. Back to verse 25 of our text. Și dacă ne uităm în versetul 25 din textul nostru, cred că asta este însemnătatea cuvintelor Domnului Iisus Hristos când ne spune că trebuie să fii gata să-ți dai viața. What does it mean you've got to lose your life? Ce înseamnă să-ți pierzi viața? You invest it for the kingdom. Este că trebuie să o investești pentru Your împărăție. greatest wealth is not your finances or possessions. Cea mai mare bogăție a dumneavoastră nu constă în avuțiile dumneavoastră, în finanțele dumneavoastră, în posesiunile dumneavoastră. Your greatest possession is your life. Cea mai mare avuție este viața pe care o aveți. Invest it in somebody. Investiți-vă viețile în cineva. Invest it in someone other than yourself. Investiți-vă viața într-o Listen. altă persoană, nu doar în dumneavoastră înșivă. This is what Jesus is saying to us in our text. Și asta încearcă Domnul Iisus Hristos să ne transmită în If textul you acesta. invest your life in yourself, one day you're going to lose your investment. Dacă tu îți investești viața doar în tine, într-o zi vei pierde această investiție. But if you invest in others for His sake, you will save your investment. Dar dacă îți investești viața în cineva, de dragul, în altcineva, de dragul Domnului Iisus Hristos, îți vei câștiga acea And in investiție. every person you invest, you are multiplying. Și în fiecare persoană în care tu investești, tu îți multiplici viața. There's so much more I could say, but the hour is getting away from me. Sunt atât de multe lucruri pe care aș putea să vi le spun, dar timpul nu este prietenul meu. Some of you would find sitting down with an open Bible trying to teach extremely difficult. Poate că unii dintre dumneavoastră
veți deschide Biblia și vă veți gândi că este foarte dificil ca să înveți pe cineva cu Biblia And you deschisă. ought to, because you're not gifted to teach. Și poate că lucrul acesta este adevărat pentru că nu aveți darul de a învăța pe cineva. But you can still disciple by taking what you know and investing that in them. Dar puteți totuși uceniciza luând ceea ce știți și investindu-l. Are you giving yourself away to someone? Vă dăruiți dumneavoastră pentru altcineva? Hear Jesus. Listen to him. Ascultați-l pe Domnul Iisus Hristos. Deny yourself, pick up your cross, follow me. Să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Whoever desires to save his life will lose it. Pentru că oricine va vrea să scape viața, o va pierde. But whoever loses his life for my sake, he finds it. Dar oricine își va pierde viața pentru mine, o va câștiga. Verse 25 is as much a test as verse 24. Versetul 25 este un test, asemenea versetului 24. The test is very simple. Are you living your life for you? Și testul este foarte simplu. Îți trăiești viața pentru tine Or are you giving it away for Jesus' sake? sau îți dai viața de dragul Domnului Isus? Whose life can you point to and say, I invested in him, I invested in her? Poți arăta spre cineva spunând, am investit în persoana respectivă, am Part of you investit is în in el, în them. ea. O parte din tine este în ei. Those two young men that I started with, Tinerii de care v-am vorbit, în care eu am investit, they carry something of me in them, not just Jesus. aceștia poartă ceva din mine în ei. I'm invested in them. Eu m-am investit pe mine în viețile lor. And like the Apostle Paul, when I get to heaven, Și așa cum spunea și Apostolul Pavel, când voi ajunge în ceruri, I'm going to look at those two men and say, o să mă uit la aceștia doi și o să you spun, are my crown. tu ești cununa mea, You're my treasure. tu ești comoara mea, You're my reward. You're my return on my investment. tu ești răsplata mea, tu ești dobânda mea. If you can't think of someone right now, what does that say? Dacă nu puteți să vă gândiți la cineva în momentul acesta care este o persoană în care ați investit, oare I don't ask you that to make you feel guilty, ce semnifică lucrul acesta? Și but to awaken you. nu vă întreb pentru ca să vă How? fac să vă simțiți How can you vinovați, claim to be a disciple if you're not making disciples? ci vreau să ne trezim. Cum putem să pretindem că suntem ucenici dacă nu facem ucenici? How can you say you're following Jesus when you're not doing what he did? Cum poți să spui că îl urmezi pe Iisus Hristos dacă nu faci ceea ce a făcut El? There's a huge disconnect here. Nu, există o problemă aici. I'm telling you, we are not saved by our works. Vă spun, nu suntem mântuiți prin faptele noastre. But if we are saved, we work for him. Dar dacă suntem mântuiți, noi lucrăm pentru El. Grace is never opposed to effort. Și harul nu este în opoziție cu efortul. It's only opposed to the attitude of earning. Harul se opune atitudinii de noi merităm. And if you have faith in Christ, that faith will be manifested in how you live. Dacă ai credință în Hristos, credința ta se va manifesta în felul tău de viață. And a disciple lives like Jesus. Și un ucenic trăiește cum He does what Jesus did. ca Iisus Hristos. El face ceea ce face Iisus Hristos. And one of the things Jesus did was Și unul- make disciples. Și unul dintre lucrurile pe care le-a făcut Domnul Iisus Hristos a fost să facă ucenici. Amen. Amin. And amen. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Father, this is very convicting. Tată, mesajul acesta ne convinge, But we are grateful that you have spoken to us tonight.
Suntem mulțumitori că ne-ai vorbit și în această seară, and you've opened our eyes. că ne-ai deschis ochii You're showing us just how loyal a disciple we are. și ne arăți cât de loiali îți suntem ca ucenici. Some this weekend you have shown that they are not even a disciple. Poate că unora în weekendul acesta le-ai arătat că nici măcar nu sunt ucenici. We pray you save them. Doamne, ne rugăm ca Tu să-i mântuiești. Bring them in. Doamne, adu-i la Tine. For we who have been brought in and you have forgiven us of our sins. Pentru că, Doamne, pe noi, aceia care am venit la Tine, pe aceia Tu, Doamne, ne-ai iertat de păcatele We noastre. confess we want to be better disciples. Mărturisim, Doamne, că dorim să fim ucenici mai buni. We want to be more like you. Vrem să fim mai asemenea Ție. And so here we are tonight, once again, Și iată-ne din nou în seara aceasta, yielding ourselves to you. dăruindu-ne din nou Ție. Thank you for your patience with us. Îți mulțumim pentru răbdarea pe care o ai cu noi. Lord, empower us. Doamne, dă-ne putere, împuternicește-ne, Motivate us. motivează-ne. Come, Holy Spirit, and pour your influence out upon us. Duhule Sfânt, vino și toarnă influența Ta în viețile noastre. But our greatest ambition is to be like Him. Dar cea mai mare ambiție a noastră este să fim ca Tine. Now, Lord, I pray for this assembly Doamne, mă rog pentru biserica aceasta, that many disciples will be added to their number. ca mulți ucenici să se adauge la numărul lor. Pour out your Holy Spirit and fill them all. Doamne, toarnă din Duhul Tău cel Sfânt și umple-i pe toți, For the arm of flesh is ineffectual, pentru că o armată de carne nu este but all eficiență. the power of Thy Spirit is enough. O, Doamne, dar puterea Duhului Tău cel Sfânt este îndeajuns. Now may the grace of the Lord Jesus Christ, Acum fie ca harul Domnului nostru Iisus Hristos, your love, O Father, dragostea Ta, and the Tată, communion of the Holy Spirit be with them all, I pray. și părtășia Duhului Tău cel Sfânt să fie cu ei, mă rog. Amen. Amin.